Bănuiesc Mihai, astăzi să vă scuz să vă băgați Windows orice pe telefon, pe calculator, orice. În primul și primul rând, uitați pe magazin Play. Vă trebuie Windows 8 și Windows 7. Mai întâi Windows 7. O să puteți că aplicația asta Windows Simu, pe Steam-ul, acest calculator cu ăla mare de acolo și cu mouse-ul. Acum Windows 8. Aceasta e prima, Luke 8, Windows, așa. Acum intrăm pe aplicație, intră foarte ușor, dați că eu bag așa. Dacă că noi băgăm, gata, o să vă apară așa. Da, să avem tastatură. Da, toate. X. Ce ciudat. Uite acolo de pune tastatura. Enter. Nu știu încă. Hello. Să mai bune tăcă încă nu. Bello. Dați că nu știu cum să-l folosesc. Microsoft. Dați că nu știu cum să-l folosesc. Vedeți, fac ceva. Dați că pun pauză și o să revenim. Și am revenit înapoi, Nisa. Ne-a revenit. Am reușit în sfârșit să facem. Cred. Ce greu e. Da să leacă că încă nu mă pricep eu. Mă, Windows 95. Gata, ui. Avem Google? Trebuie degetul mic. Aha. N-am calculatorul ăsta, dar... Pentru ce să Enter. Da, să acum am bun.
toți. Și cam ce să dacă v-a plăcut, nu uitați să apăsați butonul like și puteți să încercați și voi acest mini tutorial. Nu un mini tutorial, dar eu nu o să fac nimic. Îl găsiți pe magazin PlayStation, cum am zis, Windows 7 și gata. Ca ce să dacă vreți, nu uitați să apăsați butonul de like. Apăsați butonul de like, să-mi lăsați un comentariu și cam ce să nu uitați să apăsați butonul de like. Eu am fost Mihai.